Te-ai gândit să pleci undeva. Te așteaptă o zi grea și poate nu ai timp. Așteaptă puțin. Spune lui Dumnezeu așa: Doamne, îți mulțumesc pentru că în seara asta m-ai păzit, aseară m-ai păzit, m-am trezit cu viață, m-am uitat în stânga, mi-am văzut copiii bine, mi-am mutat în dreapta, soția e lângă mine. Îți mulțumesc frumos. Îți mulțumesc că mi-ai dat și mie viață și vreau, când voi pleca din casa mea, înainte să plec din casă, vreau să mă rog ție. Vreau să-ți mulțumesc pentru tot binele care le-ai făcut. Vreau să-ți mulțumesc pentru tot ce faci, pentru viața mea și pentru casa mea. Nu uita să-i mulțumești Dumnezeu. Măcar puțin. 1 minut, 30 de secunde, cât poți. Să închizi ochii, te rog acum, și să-i spui lui Dumnezeu: Doamne, îți mulțumesc. Fără tine nu pot să merg mai departe, dar dacă tu ești cu mine, pot să merg mai departe.